Dilimachi! Dilimachi! Cadou pentru tine, George! Place? Ai supărat, băiatul. Da, da. S-a speriat. Dai! Hai! Așa, mamaie! Ce îmi filmez acum? Asta vreau, va să zic că ăsta le sufli și s-a prinde din nou. Așa lumea ne-a adus cu nana să sufli și să le prinde. Fii, vezi? Fii, vezi? Hai, Georgica, hai, bagă, tată! Haide! Hai! Mai lasă-le, mamaie, gata. Mama e de... Hai, Georgica, bagă! Uite, mamaie. Hai, Marie, așa! Banii să dea. Haide! Hai! Uite, s-a prinde iar. Hai! Ei, ce puțin? Georgica, mai e una! Georgica, mai e una! Gata, mamaie. Eu nu mai suflu pentru că m-am plictisit de atât să se aprindă. Hai de mine, te-ai plictisit. Ăsta s-a aprins. La mine să nu se mai prindioase. Gata, nu se mai prinde. Bă, da, se mai prinde doar asta. Ei, am intrat în cap. Să zici ce? Hai să ia mama. Acum pot să stă tine, Lauric. V-a pus șampanie la toți copiii, le-ai pus cu strai. Eu am șampanie. La toți copiii. Aveți răbdare că vă dau la fiecare. Mama e cum mai disface acum. Aveți răbdare. Ce pute de la... E, pute. Tipitele alea. Miroase, că mamaie, nu pute. Hai să punem mama. Aici e, hai mama e. Nu așa! Lasă să curgă! Ba nu! Asta e a tău crâs? Ia, care mai are?